biserica asta, pui? Sfânta Maria din Tin cu Y. Primăria cu ceasurile. Turnul primăriei, am urcat sus de tot și am făcut poză. Primăria nouă. Și o cârciumă unde vom intra în curând și vom bea o bere. Și nevastă mea, un cârnățar. E bun, pui? Ia să văd, haide să apar pe micul ecran. Ia,